Musculița minieră la citrice este o musculiță, o insectă ce a început să facă ravagii printre plantele noastre de citrice. Această plantă aparent pare sănătoasă, dar deja a început colonizarea cu această musculiță și cu larvele ei. Este mult mai ușor să prevenim această apariție a musculiței miniere, este mult mai ușor să acționăm în primele faze, chiar dacă a apărut. Cum putem să ne dăm seama, cum putem să fim tot timpul atenți la apariția anumitor insecte? Totdeauna, eu spun în toate videourile pe care le fac, trebuie să dăm atenție, să acordăm acel 1 minut, 2 minute pe zi, în momentul când mergem să udăm plantele, să inspecționăm puțin planta, să dăm o privire, să vedem ce se întâmplă cu planta noastră, dacă totul este în regulă, dacă nu a apărut ceva pe frunze, dacă nu sunt larve, dacă frunzele n-au început să se răsucească și așa mai departe. În acest fel putem să prevenim sau să observăm în faze incipiente, când problemele se pot rezolva mult mai ușor. Cum se manifestă apariția acestei musculițe și acestor larve miniere? În primul rând, pe frunze vom vedea o șerpuire de galerii. Această musculiță vine, depune ouăle. Din moment ce a depus ouăle, se transformă în larve. Acele larve, până ce devin în faza a doua, deci în prima fază aceste larve se hrănesc cu seva din interiorul frunzei, deci este o larvă ce intră în partea translaminară a frunzei, în interior face galerii, ca un fel de labirint, se poate observa foarte ușor. De obicei atacă lăstarii noi, unde sunt frunzele mult mai moi, unde reușesc să mănânce mai ușor aceste frunze, dar sunt și pe frunzele vechi. După ce trece de prima fază, această larvă iese afară de pe frunză, se poziționează în partea inferioară a frunzei, apoi frunza se va răsuci, pentru că această larvă încearcă să se protejeze. Am să încerc să vă atașez și câteva poze de la voi trimise despre acest fenomen. Deci frunzele se răsucesc într-un mod neobișnuit. În interior veți găsi ca un fel de cocon unde este larva ce trece în faza a doua, înainte de a deveni adult. În momentul când devine adult, acea musculiță începe din nou ciclul de a pune alte ouă, după care acea musculiță va muri. Dar dacă nu întrerupem acest ciclu, planta poate să fie infestată, colonizată în totalitate și poate chiar să moară. Pe această plantă deja am văzut câteva frunze, tocmai de aceea, tocmai la solicitările voastre pentru a rezolva această problemă în modul cel mai ușor, am decis să fac acest video. Acum am să încerc să individuez aceste frunze unde sunt larvele, le veți vedea de aproape. Una am chiar aici. După cum se vede, a trecut deja de faza de larvă. Frunza deja este răsucită, este deja afectată destul de mult această frunză și probabil această musculiță s-a deplasat într-o altă zonă unde a depus larvele. Am mai multe exemple de frunze, se văd clar acele șerpuiri unde musca minieră a făcut aceste canale. Se cheamă musca minieră pentru că este ca un miner, face șanțuri în partea translaminară a frunzei. Care este ciclul de viață într-un an de zile acestei musculițe? Trebuie să știm că el iernează chiar în acele canale făcute și părăsite apoi de acele larve. Acele canale rămân disponibile pentru a ierna aceste musculițe. Deci de aceea este bine
să inspecționăm planta și să tăiem acele frunze. Deci acele frunze, chiar dacă planta a fost tratată, este bine să nu fie un loc unde să ospiteze aceste musculițe pe timpul iernii. De obicei, aceste musculițe iernează și se protejează împotriva frigului. Totodată este posibil ca noi, la plantele noastre de citrice, pentru că le ținem în casă, acest ciclu să nu se oprească odată cu venirea toamnei. Neavând temperaturi sub 10 grade, aceste musculițe continuă să colonizeze planta. Cum tratăm această problemă? Cum tratăm plantele noastre de citrice? În primul rând, mergem și individuăm toate frunzele care sunt afectate și le tăiem. Le eliminăm efectiv, mai ales lăstarii noi care au fost afectați foarte mult. Această plantă a fost deja tratată înainte, la primele apariții, deci este salvată. Am lăsat acele frunze pentru a reuși să fac acest video. Speram ca totuși să apară această musculiță cu larvele ei și pe lăstarii noi, să vă fac aceste exemple. Dar din fericire am primit câteva foto de la voi unde lăstarii au fost afectați și pot să vă arăt cum se manifestă această musculiță pe lăstarii noi. Aici am o frunză unde se vede clar cum a trecut pe aici această larvă, această musculiță cu larvele ei. Frunzulița este răsucită, acolo în interior s-a ascuns larva când a trecut în faza a doua, înainte să devină adult. După ce a devenit adult, probabil a ieșit și a început să depună ouă. Se văd și urmele de la galeriile pe care le-a făcut în partea translaminară a frunzei. Deja s-au uscat, și această frunză este undeva din primăvară. Din fericire am tratat această plantă înainte ca să devină o problemă foarte mare. Am vorbit puțin despre prevenirea acestei probleme, deci să inspecționăm planta, dacă vedem aceste frunze răsucite cu aceste galerii, să le tăiem, iar apoi trebuie să acționăm și să tratăm această plantă. Trebuie să tratăm plantele noastre în mod natural. Modul cel mai bun și eficient, fără să folosim produse chimice, este uleiul de nim. Uleiul de nim se găsește în florării, se găsește la Dedeman, dar atenție, nu folosiți uleiul de nim pe care îl găsiți în farmacie sau în alte părți. Deci trebuie să îl cumpărați din fitofarmacii sau din florării. Uleiul de nim se găsește atât în formă concentrată sau direct pentru a-l utiliza pe plante. Cel care este concentrat, citiți cu atenție instrucțiunile și diluția la acel produs, la uleiul de nim. Nu trebuie să exagerăm, trebuie să facem dozele exacte, mai cu seamă că are un cost destul de ridicat dacă găsim uleiul concentrat. Dacă avem aceste pompițe deja cu produsul pregătit pentru a-l folosi, începem să stropim planta noastră, o stropim peste tot, toate frunzele, atât pe interior cât și pe exterior, încât să acopere suprafața totală a plantei. Uleiul de nim are o acțiune translaminară, deci trece de partea superioară și inferioară a frunzei, merge în interior și lovește direct larva acolo unde se ascunde. Apoi sunt ouăle care sunt depuse de curând. Trebuie să ne gândim că după un ciclu de 7, 8, 10 zile, acele ouă se vor transforma în larve. Repetăm acest tratament tot la 7 zile pentru 3-4 ori. Pentru a preveni, din nou cu uleiul de nim, putem să facem acest tratament. Uleiul de nim dă și o culoare mai frumoasă plantelor noastre și este și un lejer fertilizant. Am creat acest canal în urmă cu un an de zile. Mă bucur de succesul acestui canal
Mă bucur că pot să ajut foarte multe lume în cultivarea citricelor. Citricele sunt puțin mai dificil de cultivat în diverci. Trebuie să le oferim anumite condiții. Cei care vreți să contribuiți la creșterea acestui canal, la susținerea canalului, puteți să vă abonați. Costul abonamentului este mai puțin decât costul unei cafele pentru o lună de zile. Deci, cei care vreți să fiți alături de mine, să creștem acest canal, vă aștept. Până la următorul video, eu vă spun la revedere!